Lev Tolstoi, marele romancier al lumii, personalitate remarcabilă din timpul perioadei cunoscută drept vârsta de aur a literaturii ruse, începută în 1820 cu primele opere ale lui Pușkin și terminată în 1880 cu ultimele lucrări ale lui Dostoevski, șovăind între profunda înțelegere a sufletului omenesc și propriile contradicții și tensiuni interioare, a marcat puternic nu numai destinul literaturii ruse, dar și a romanului realist al secolului al XX-lea. Toată viața fiind preocupat de istorie și societate, de destinul crud al omului, de filozofie și morală, el a dat propriei sale vieți un curs filosofic, astfel aspirând spre desăvârșire lăuntrică și înălțare spirituală. Toată lumea se gândește să schimbe lumea, dar nimeni nu se gândește să se schimbe pe el. S-ar părea, un om care își construiește astfel viața și caracterul nu poate fi rău sau nemulțumit. Marele Tolstoi însă nu era împăcat de faptul că nimeni din jurul său nu-i apreciază tendința sa către autoinstruire, perfecțiune, măreție, spunând că doar atunci când cade pradă pasiunilor josnice, este aplaudat. Dar cum să trăiască? Cum să existe geniul care tinde spre moralitate și idealitate? Literele compun cuvintele, cuvintele compun frazele, dar sentimentele, cum să le exprimi? Cum să transmiți în mod nemijlocit altora propriile tale impresii? Scria Tolstoi în jurnalul său, care își avea începutul din 1847, când tânărul Tolstoi avea doar 19 ani și care a devenit șantierul de creație a imaginației și ideilor, iar mai târziu o tabelă de reguli care presupun disciplina morală și de comportament pe care se străduia cu tot din adinsul să le urmeze. Pe tot parcursul jurnalului, Tolstoi își disecă defectele și își repetă regulile pentru îndreptare ca pe o mantră. Cu unele întreruperi, Tolstoi și-a păstrat jurnalele de-a lungul vieții, iar acestea arată unul dintre cei mai bogați în idei scriitori ce au existat vreodată. Ne întrebăm și noi, dacă literele compun cuvintele, cuvintele compun fraze, cum a fost creat geniul? Din ce a fost compus acest mare geniu al omenirii? La 28 august 1828, la moșie Iasnaia Poleana, gubernia Tula, Imperiul Rus, se năștea geniul literaturii, contele Lev Nicolaevici Tolstoi. Născut într-o familie nobilă rusă, trăiește o copilărie plină de lumină și căldură, o tinerețe plină de aventuri și evenimente aproape hazlii, marcat însă fiind de tragediile de familie, care și-au lăsat amprenta adânc în sufletul scriitorului. Copilăria. Nu avea nici 2 anișori când a rămas fără mama sa, Maria Nicolaevna Volkonskaya, fiica unui general bogat. Iar la 8 anișori, după moartea tatălui său, Nicolae Tolstoi, Lev rămâne orfan de ambii părinți. Iasnaia Poleana. Însemnând Poiana luminoasă în rusă, era o moșie de mari dimensiuni, construită într-o pădure de foioase în secolul al XVII-lea. Tatăl său, Nicolae Tolstoi, un conte provenind dintr-o familie de nobili germani din secolul al XVI-lea, a dus o viață specifică aristocraților. Nicolae a risipit averea familiei, majoritatea strânsă de strămoșul său, Alexandru Ivanovici Tolstoi, care a fost colonel în războiul patriotic din 1812, război de apărare a țării împotriva lui Napoleon. În anul 1822, el s-a căsătorit cu Maria Nicolaevna Volkonskaya, devenind astfel posesorul unei însemnate averi adusă ca zestre de către bogata prințesă. Din cauza iresponsabilității sale, Nicolae a fost nevoit să folosească zestrea soției pentru a păstra situația financiară a familiei. Mama.
Tolstoi, așa cum a recunoscut el însuși celor apropiați, nutrea un cult adânc pentru mama sa. Întreaga sa viață a păstrat amintiri despre ea, adunând cu grijă cele mai mici detalii despre caracterul, aspectul, obiceiurile și atitudinea ei față de copii, față de lume și față de tatăl său. Una dintre eroinele din Război și Pace, prințesa Maria Bolkonskaya, a fost inspirată de imaginea mamei sale. Peste ani, când propria sa mare familie se aduna în jurul lui, Tolstoi le povestea copiilor despre mama lui cu o iubire imensă și un respect profund, emanând o nemărginită căldură și o bunătate deosebită. Cuvintele sale exprimau un respect atât de mare față de memoria ei, încât, potrivit fiului său, Ilia Tolstoi, ea părea o sfântă. După moartea mamei sale, de educația celor 5 copii, Nicolai, Dmitri, Serghei, Lev și Maria, s-a ocupat o rudă a familiei, Tatiana Alexandrovna Iergolskaya, de care scriitorul amintește deseori cu dragoste și duioșie. Ea a fost prima care i-a sădit în suflet iubirea pentru om și frumos și de la ea a primit Tolstoi cel dintâi îndemn de a scrie. Asemenea tuturor familiilor de nobili înstăriți, educația lui Tolstoi a fost încredințată unor profesori particulari de naționalitate germană și franceză, care locuiau la conacul familiei în tot cursul anului și se străduiau să le asigure copiilor o educație demnă de tineri aristocrați. Liovușca era iubit de rude, de dace, dar cele mai apropiate relații au fost cu frații săi, în special cu fratele său mai mare, Nicolae Tolstoi. Nicolenca, cum îl numeau cei ai casei, lăsase în inima lui Lev una din cele mai calde și dulci amintiri. Nicolae era cu 6 ani mai mare decât Lev și pe timpurile când acesta avea 5 anișori, Mitinca 6, Serghei 7, Nicolae, la 11 ani ai săi, le povestea fraților că are un secret a cărui descoperire promite fericirea oamenilor. Nu vor exista boli, nu vor exista necazuri, nimeni nu va fi supărat pe nimeni și toți se vor iubi, toți vor deveni frați. Muravyinnă e bratstvo. Era vorba, probabil, de frații moravi, confesiune religioasă protestantă, despre care auzise sau citise Nicolae, dar în limba micilor Tolstoi era interpretată drept frați precum furnicile. Moravii având asociere cu muravii, ceea ce în limba rusă înseamnă furnici. Acest secret, potrivit lui Nicolae, este scris pe un bețișor fermecat, iar acesta este îngropat la Iasnaia Poleană, în pădurea Zacaz. Bunătatea ce le umplea inimile se regăsea în fiecare aspect al vieții lor. Într-o educație în care generozitatea și dorința de a ajuta erau trăsături esențiale, profund inscripționate în codul genetic al familiei Tolstoi. Aceste amintiri din copilărie au rămas pentru totdeauna în memoria lui Lev Tolstoi și au devenit un fel de stea călăuzătoare în viața marelui scriitor. Bețișorul fermecat pentru Lev Nicolaevici nu este doar un simbol al miracolului sau al unui basm din copilăria sa, ci o reflecție a celor mai înalte calități ale sufletului și caracterului său, a convingerilor sale cele mai nobile. El reprezintă esența valorilor care, în perioada maturității, l-au ghidat să mărturisească adevărul unei înțelegeri atât umane cât și religioase profunde a vieții. Un creștinism liber, nelegat de biserică, creștinismul lui Hristos, nu al papilor sau al dogmaticilor. În anul 1837, familia Tolstoi s-a mutat la Moscova pentru a le oferi copiilor posibilitatea de a continua studiile la instituțiile de învățământ superior. În același an, tatăl lor a decedat, iar copiii au fost luați în tutelă de contesa Osten-Sachen, sora mai mare a tatălui. Dar, după o perioadă scurtă, și contesa a murit, iar responsabilitatea asupra copiilor a fost preluată de contesa Iușcova, a doua soră a tatălui și soția guvernatorului orașului Kazani.
Astfel, familia s-a mutat la Kazani, unde Lev, pe atunci în vârstă de 13 ani, a început să studieze limbi precum turca, araba și tătara cu un profesor particular. Tot atunci, el a citit integral lucrările lui Rousseau, îndrăgostindu-se iremediabil de filozofia acestuia. Tinerețea, perioada marilor lecturi și amoruri efemere. În anul 1844, Lev Tolstoi începe să frecventeze cursurile Facultății de Limbi Răsăritene, secția Filologie Turco-Arabă de la Universitatea din Kazani. Însă, după un an, abandonează studiul limbilor și se înscrie la Facultatea de Științe Juridice. Preocupat însă mai mult tânărul Tolstoi era de prezența sa în înalta societate. Își neglijează studiile, petrecându-și timpul în compania femeilor care îi ieșeau în cale, organizând petreceri, fiind prezent la toate balurile și distracțiile, unde se complăcea în ambianța fastuoasă a cercurilor aristocratice pe care le frecventa. Curând însă, acest moment din viața sa, în care scriitorul era atras de strălucirea lumii mondene, va lua sfârșit. În final, se întoarce în satul natal, pe moșia Iasnaia Poleana, care îi revenise drept moștenire înainte de a-și încheia studiile, descurajat fiind de calitatea slabă a relațiilor sociale și academice pe care le avea și de modul său de viață necuvincios. În anul 1851, cel mai mare dintre frați, Nicolae, a venit să viziteze moșia. Acesta i-a sugerat fratelui său să se înroleze în armată. Lev, realizând că trebuie să-și schimbe stilul de viață și fiind frământat de necesitatea de a activa într-un domeniu oarecare, de a fi de folos societății, se înrolează în rândurile armatei ruse care acționa în Caucaz. Departe de lumea mondenă, în mijlocul sălbaticei naturi a Caucazului, cântată cu atâta maestrie de Pușkin și Lermontov, în mintea lui Tolstoi se înfiripă ideea autodesăvârșirii, care, cu timpul, va căpăta amploare, devenind baza filozofiei lui de esență mistică, religioasă și, în ultima instanță, reacționară. Astfel, la îndemnul lui Nicolae, care era ofițer în armata rusă, Tolstoi a plecat pe front. Măcelul, la care a fost martor în timpul războiului, l-a transformat într-un pacifist înflăcărat. Tot în această perioadă, Tolstoi își începe activitatea lui de scriitor. A început să lucreze la primul său roman, Copilăria, pe care o schițase în linii mari cu un an înainte. Era o povestire autobiografică a anilor copilăriei petrecuți la Iasnaia Poleană. Odată terminat, el îl trimite în 1852 redacției Sovremennic, o revistă de literatură editată de poetul Nicolae Nekrasov. Acesta a recunoscut talentul și potențialul literar al lui Tolstoi și i-a promis să-i publice lucrările în revistă, făcând-o în septembrie a aceluiași an. În același timp, Tolstoi a regăsit avantajele traiului printre cazaci. În ciuda vieții lor simple, aceștia erau admirați de geniul Tolstoi, care considera că toți rușii, începând de la țărănime și aristocrație, ar trebui să ia un exemplu de la ei pentru codul etic, militar și umanist la care țineau cu înverșunare. Astfel apare romanul Cazacii, care s-a bucurat de un succes imediat la publicarea sa în anul 1863. Acum va scrie și povestirile Incursiunea, Tăierea pădurii și altele, cu subiecte luate din viața de campanie. În ianuarie 1853, tânărul soldat a trecut în cele din urmă examenul de cadet pentru a deveni subofițer de artilerie, având astfel prilejul de a-și dovedi vitejia. În anul 1854, Tolstoi este transferat în armata dunăreană și locuiește 17 zile la Focșani și timp de câteva luni la București. Se reîntoarce în patrie trecând prin Chișinău, unde s-a aflat pe parcursul lunilor septembrie-octombrie.
Despre această perioadă în Basarabia scria cald: Suntem la Chișinău de aproape 6 săptămâni. Orașul este provincial, frumos, foarte vioi, cu ocazia venirii marilor duce Nicolae și Mihail. Viața se desfășoară cu calm, în plăcere și în așteptarea veștilor din Crimea. De ceva vreme sunt ocupat cu o singură lucrare, despre care vă voi povesti numai dacă va reuși. Locuiesc într-un apartament decent, cu pian. Pentru a facilita apropierea dintre țărani și mușieri, Tolstoi consideră că primul pas ar trebui făcut prin promovarea culturii în rândul poporului. A călătorit din nou în Europa pentru a discuta cu pedagogi de renume și s-a întors hotărât să adopte o abordare diferită, dezvoltând un sistem propriu de educație liberă, bazat pe metoda conversației libere cu elevii. Pentru a disemina principiile sale educaționale, Tolstoi a lansat revista Jasnaya Poleana, având, drept colaboratori, învățătorii din satele din apropiere. Școala este toată viața mea, mănăstirea mea, religia mea, scria în anul 1862 Lev Tolstoi. Munca pedagogică îl fascinează pe scriitor, care are ocazia să cunoască îndeaproape copiii de țărani cu abilități și talente remarcabile. Conflictele și frământările interioare care l-au marcat pe marele scriitor pe parcursul întregii sale vieți, alături de dorința de transformare în plan personal, deveneau tot mai evidente. Fiind deja un autor renumit, Tolstoi simțea că nu a atins încă adevărata împlinire. Își dorea ceva mai mult, mai profund. Simțea o neîmplinire sufletească și atunci decide să se căsătorească. Gigantul literaturii, încă din tinerețe, a fost cunoscut cu Lyubov Alexandrovna Islavina, căsătorită Bers, iar mai apoi i-a cunoscut și pe copiii acesteia, Liza, Sonia și Tania. Pe măsură ce fiicele lui Bers au crescut, cei din jur au început să ia în considerare posibilitatea unei căsătorii a scriitorului cu Liza, fiica mai mare a familiei. Dar Lev Nicolaevici se îndrăgostește de fiica mijlocie, Sofia. Povestea lor de dragoste a început în anul 1862, atunci când Sofia avea doar 18 ani, iar Tolstoi era deja în vârstă de 34 de ani. Sofia Andreevna Tolstaia. Sofia Andreevna Bers a fost fiica unui nobil și renumit medic din Moscova, unde și locuia familia acestuia. Ea provenea dintr-o familie cultă și educată, iar tatăl ei era cunoscut pentru dragoste față de literatură. În acest context, Sofia a fost bine educată și a avut o formare intelectuală solidă. Înainte de a-l întâlni pe Tolstoi, ea fusese deja familiarizată cu operele sale, deoarece citise mai multe dintre scrierile acestuia. Tolstoi a fost impresionat de tinerețea și frumusețea Sofiei, dar și de educația sa aleasă. De asemenea, Sofia a fost atrasă de profunzimea și personalitatea autorului. După mai multe întâlniri, Tolstoi a propus să se căsătorească, iar aceasta a acceptat. Relația lor a început cu o intensă corespondență, iar Sofia și-a dorit mult să fie alături de Tolstoi, în ciuda diferenței mari de vârstă. Căsătoria lor a avut loc în august 1862 la Moscova și a fost un eveniment semnificativ și de amploare. La început, îndrăgostiți sincer de tânăra sa soție, cei doi au trăit momente plăcute și liniștite, iar viața lor de familie părea fericită. Pentru Tolstoi, aceasta a fost o căsătorie ideală. Soția sa administra moșia, îi transcria manuscrisele, inclusiv de 7 ori Război și pace, Lev Nicolaevici având un scris indescifrabil. După căsătorie, Lev și-a reluat activitatea literară, întreruptă de implicarea în muncă pedagogică, socială și de administrarea moșiei. A început să scrie Război și pace. În anul 1869, după finalizarea acestei mari epopei, a revenit la activitățile pedagogice, scriind un abecedar
și predând la școala de pe moșia sa. În anul 1878, Tolstoi publică un alt roman de mare succes, Anna Karenina, o analiză dramatică și complexă a vieții de familie și a iubirii. Deși relația lor a început cu o mare pasiune și dragoste, în care s-au născut 13 copii, 5 dintre care, din nefericire, au murit în copilărie, în timp au existat numeroase conflicte și dificultăți în căsnicia lor. Tolstoi era o personalitate complexă, cu viziuni radicale despre viață, iar Sofia, deși iubea profund, avea dificultăți în a înțelege comportamentul său și radicalismul spiritual al acestuia. După ce s-a căsătorit cu Lev Nicolaevici Tolstoi, Sofia Andreevna Bers, care era și ea foarte școlită, erudită și talentată, începe să țină un jurnal, pe care îl va continua cu o minuțiozitate admirabilă până la sfârșitul vieții sale. Jurnalul său devine o cronică a unei familii aristocrate, cu momentele sale de conversații, picnicuri, partide de vânătoare și seri muzicale. Viața aparent liniștită o găsește pe Sofia încercând să facă față provocărilor cotidiene, să administreze banii cu grijă, în același timp îndeplinind, cred, cel mai important rol în viața și cariera lui Lev Tolstoi, fiind o sprijinitoare fidelă și o colaboratoare de neînlocuit în ceea ce privește transcrierea și corectarea manuscriselor soțului său. Ea nu dorește să dezvăluie niciun semn de slăbiciune și se străduiește să mențină unitatea familiei. Destinul Sofiei este unul contradictoriu. Soție a unui gigant al literaturii universale, ea își idealizează soțul, care însă devine totodată cauza multor suferințe. Ca mamă a 13 copii pe care îi iubește profund, cunoaște durerea despărțirii și îngrijirea continuă. Complexă și plină de energie, cu o natură artistică, ea înfruntă alături de întreaga familie Tolstoi o perioadă tumultoasă din istoria Rusiei, rămânând aproape de soțul său pentru aproape 50 de ani. Din jurnalul ei înțelegem nu doar povestea contesei Tolstaia, ci și o oglindă a relației și căsniciei lor, în care ea joacă rolul de prietenă și confidență, alături de un bărbat care o împarte între iubire și durere. Dintotdeauna am visat un om pe care să-l iubesc ca pe o ființă cu totul nouă, deplină, curată. Îmi imaginam, erau niște visuri de copil de care îmi e așa de greu să mă despart și acum, că pe omul acesta o să-l am mereu în fața ochilor, că o să-i cunosc până și cel mai mărunt gând, sentiment, că toată viața el o să mă iubească numai pe mine, că, fără să ținem seama de modelul celorlalți, amândoi, și eu și el, o să ne facem de cap așa cum își fac toți de cap și apoi devin oameni serioși. Așa de dragi îmi erau visurile acelea. Deși viața lor nu a fost lipsită de conflicte, ea a fost alături de el până la sfârșitul vieții sale. Toate familiile fericite sunt la fel. Fiecare familie nefericită este nefericită în felul ei, scria Tolstoi în romanul său Anna Karenina. Timp de 15 ani trăiește din plin fericirea vieții de familie, după care începe o perioadă grea și apăsătoare. Iubeam, eram iubit, aveam copii frumoși, aveam glorie, sănătate, vigoare fizică și morală. Eram în stare să cosesc ca un țăran, să lucrez 10 ore în continuu, neobosit. Dar deodată viața mea s-a oprit. Nu mai aveam dorințe, nu mai aveam ce să-mi doresc. Adevărul este că viața era absurdă. Ajunsesem pe marginea prăpastiei și vedeam că în fața mea nu era altceva decât moartea. Eu, omul viguros și fericit, simțeam că nu mai am puteri, că nu mai pot trăi. Lev Tolstoi, din jurnalul său. Transcriind un articol al lui Liovușca, scrie Sofia Andreevna, am văzut cum descrie o fericire cu totul alta. Când am fost tânără,
foarte tânără, necăsătorită încă, îmi aduc aminte că m-am străduit din tot sufletul pentru o astfel de fericire, sacrificarea de sine și a trăi pentru altul. Am mers până la ascetism. Soarta însă mi-a dat familie, am trăit pentru ea și acum trebuie să recunosc că cele pentru care m-am străduit înainte nu puteau însemna viața. Îndrăgostită, dar dezamăgită, fidelă, dar îndepărtată, aproape, dar străină, Sofia Andreevna suferea mult. Tolstoi al ei, Liovușca, suferea și el pentru suferința ei. Mi-e milă de faptul că e atât de greu, că e tristă și singură. Ea mă are numai pe mine, de care se ține și, în străfundul sufletului, se teme că nu o iubesc. Că nu o iubesc cum pot eu, din tot sufletul, și că pricina e diferența noastră de vederi asupra vieții. Și crede că eu nu o iubesc, pentru că n-a venit spre mine. Să nu crezi asta. Te iubesc încă și mai mult. Înțeleg totul și știu că tu n-ai putut veni spre mine și de aceea ai rămas singură. Dar nu ești singură. Eu sunt cu tine așa cum ești. Te iubesc și te iubesc până la capăt, cum nu se poate mai mult. Scria Lev Nicolaevici la 24 octombrie 1895. Criza profundă prin care trece îl face să renunțe la averea sa, transcriind-o pe numele soției și să scrie o serie de lucrări reformatoare despre religie, iubirea aproapelui, artă și sărăcie. Devine tot mai preocupat să înțeleagă viața celor aflați în mizerie. În jurul său se adună un grup de discipoli, iar Certkov, cel mai fanatic dintre aceștia, va exercita o influență malefică asupra scriitorului. Schimbarea dramatică din viața sa spirituală creează o atmosferă insuportabilă în familia sa. Un timp greu trebuie să trăiesc acum, la bătrânețe, scria cu tristețe pe 18 decembrie 1890 în jurnalul său Sofia Andreevna și consemna următoarea scenă ce s-a petrecut în casă. Liovușca s-a înconjurat cu un cerc de cunoscuți bizari care își spun discipolii săi. Azi dimineață a venit unul din ei, Butkevici, care a fost deportat în Siberia pentru ideile sale revoluționare. Cu ochelari negri, negru peste tot, misterios, și și-a dus cu dânsul o evreică, pe care a numit-o soția sa, numai din motivul că trăiește cu ea. Deoarece a fost acolo Birinkov, a apărut și Mașa. A mers jos și a vorbit în mod amabil cu acea evreică. Pe mine m-a înfuriat cum o fată cinstită, fiica mea, se întâlnește cu diferite canalii și că tatăl ei pare a simpatiza cu acest lucru. M-am înfuriat, am început să strig și, înciudată cum am fost, i-am spus lui Lev Nicolaevici: te-ai obișnuit toată viața să te întâlnești cu asemenea canalii, dar eu nu sunt obișnuită ca fiicele mele să se întâlnească cu ele. A oftat, s-a supărat și a ieșit încet din casă. Comportamentul său este caracterizat de contradicții și este dominat nu doar de sinceritate, ci și de un orgoliu puternic. După publicarea romanului Învierea, biserica îl excomunică. Gorki și Cehov îi oferă scriitorului un anumit echilibru. Un om de omenie, nu mai bun și nu mai deosebit decât ceilalți oameni, dar un om care simțea mai puternic, suferea mai mult și trăia viața mai intens decât alții, scria Maxim Gorki despre Lev Tolstoi. Lev Tolstoi a fost un gigant, mai ales în ceea ce privește influența pe care a avut-o asupra lumii, asupra literaturii, asupra oamenilor, asupra dragostei. La Tolstoi veneau un pelerinaj din diverse colțuri ale lumii. Veneau flămânzi, cerșetori, studenți, tipografi, țărani, nobili, scriitori. Dorința de a-l vedea pe cel mai puternic om din Rusia era imensă, acesta fiind considerat un geniu încă din timpul vieții. Prietenia dintre Lev Tolstoi și Anton Pavlovich Cehov, care a fost și el în vizită la Lev Nicolaevici,
a fost una bazată pe respect reciproc și admirație pentru talentul literar al fiecăruia. Čehov scria că Tolstoi a fost un om de geniu, dar din păcate nu și-a dat seama de propria sa mărire. Gorki despre relația lor a mărturisit cu multă apreciere. Pe Čehov l-a iubit întotdeauna. De asemenea, Čehov a fost cel care i-a tras atenția lui Lev Tolstoi asupra primelor lucrări ale lui Maxim Gorki și mai târziu i-a prezentat pe cei doi scriitori. Întâlnirile dintre Tolstoi, Čehov și Gorki reprezintă o pagină semnificativă și interesantă în literatura rusă, cât și cea universală. Cu Dostoievski însă, deși au fost contemporani, n-au avut ocazia să se cunoască, sau nu au vrut, deși ambii își exprimau mereu dorința de a-l vedea pe celălalt. Într-o scrisoare adresată lui Strahov, filosof și critic literar rus, după moartea lui Fyodor Mihailovici Dostoievski, Tolstoi scria: "Cât aș dori să pot spune tot ce simt despre Dostoievski. Dumneavoastră, descriindu-vă sentimentele, ați exprimat o parte din ale mele. Nu l-am văzut niciodată pe acest om și n-am avut niciodată legături directe cu el. Și când a murit, am înțeles deodată că el mi-a fost omul cel mai apropiat, cel mai drag și cel mai necesar. Am fost scriitor și scriitorii sunt cu toții orgolioși, invidioși. În orice caz, eu sunt un asemenea scriitor. Dar nu mi-a trecut niciodată prin cap să mă măsor cu el. Niciodată. Toate câte le-a făcut el, toate cele bune și adevărate, le-am receptat așa încât cu cât va face mai multe, cu atât îmi va fi mie mai bine. Arta îmi provoacă invidie, la fel inteligența, dar cele ale inimii doar bucurie, așa că l-am și socotit un prieten de-al meu și nici nu mă gândeam să nu-l întâlnesc. Și dacă până acum asta nu s-a întâmplat, mai e totuși timp. Și dintr-o dată, la masă, prânzeam singur, întârziasem. Citesc, a murit. Și mi-am pierdut un anume reazem. M-am zăpăcit, iar apoi mi-am dat seama cât mi-a fost de drag. Și am plâns și mai plâng și acum. În zilele dinaintea morții lui am citit Umiliți și obediți și m-a cuprins duioșia. Ulterior, scrisoarea a ajuns în mâinile soției lui Fyodor Mihailovici Dostoievski, Anna Grigorievna Dostoievskaya. Atunci când s-a întâlnit cu Tolstoi, Anna Grigorievna îi mulțumește lui Tolstoi pentru scrisoarea aceea minunată pe care ați scris-o lui Strahov după moartea soțului meu. Strahov mi-a dat această scrisoare și o păstrez ca o relicvă. Am scris exact ceea ce am simțit, îi răspunde Lev Nicolaevici. Tolstoi a arătat o neobișnuită capacitate de a se pune în pielea altora și de a empatiza cu nevoile acelor persoane. Legătura îndelungată cu viața țăranilor și evenimentele tumultoase din perioada post-reformă îl determină pe Tolstoi să se distanțeze de clasa sa socială și să se apropie din ce în ce mai mult de lumea țăranilor tradiționali. El începe să promoveze ideea întoarcerii la o viață simplă, o concepție pe care o regăsim și în lucrările sale Cazacii și Război și pace. În Ana Karenina, această viziune devine mai clar conturată prin idealizarea personajului Levin. Totuși, abia în ultima perioadă a vieții sale, Tolstoi face o rupere definitivă de clasa sa socială ca urmare a unui proces lung de frământări și contradicții interioare. Această schimbare radicală îl conduce nu doar la respingerea propriei clase, ci și la contestarea statului, bisericii și proprietății. În articole precum În ce constă credința mea, Critica teologiei dogmatice și altele, el promovează învățăturile cunoscute sub numele de tolstoism. Mișcare socială, religioasă și etică în Rusia la sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului al XX-lea. A apărut în anii 1880 sub influența învățăturilor religioase și filosofice
ale lui Lev Tolstoi. Între anii 1881 și 1901, Tolstoi locuiește preponderent la Moscova pentru a le oferi copiilor posibilitatea de a învăța, continuând să scrie și să ducă o viață modestă, implicându-se activ în viața socială. În 1882 ia parte la recensământul din Moscova și în perioada foametei din 1891-1894 se dedică organizării ajutoarelor pentru țărani, implicând întreaga familie. Acesta este profund marcat de situația socială dramatică, efectele fiind vizibile în schimbările fizice. Părul îi cade, barba se albăstrește și slăbește considerabil. Mai mult, eforturile sale sunt periclitate de opoziția Bisericii Ortodoxe, care interzice ajutoarele trimise de Tolstoi, tocmai din cauza excomunicării sale. Între anii 1880 și 1900, Lev Tolstoi scrie novelele Moartea lui Ivan Ilici, Sonata Kreutzer și piesele de teatru Puterea întunericului, Cadavrul viu și Roadele instrucțiunii. Spre sfârșitul secolului XIX scrie romanul Învierea și novela După bal, lucrări în care aspectele artistice și realiste sunt mai pregnante decât filozofia moralizatoare. Privind în viața, examinând-o din punctul de vedere al binelui și al răului pe care l-am făcut, îmi dau seama că toată lunga mea existență se poate împărți în 4 perioade. Prima, cea poetică, minunată, inocentă, radioasă a copilăriei până la 14 ani. Apoi, cei 20 de ani oribili, de grosolană depravare în slujba orgoliului, a vanității și mai ales a viciului. A 3-a perioadă, de 18 ani, a durat de la căsătorie până la renașterea mea spirituală. Lumea ar putea o califica morală, pentru că în cei 18 ani am dus o viață familială cinstită și regulată, fără a ceda niciunuia din viciile pe care opinia publică le condamnă. Dar toate interesele mele erau limitate la preocupări egoiste pentru familia mea, pentru bunăstare, pentru succesul literar și toate satisfacțiile personale. În sfârșit, a 4-a perioadă este cea pe care o trăiesc acum, după regenerarea mea morală. În aceasta n-aș vrea să schimb nimic, în afară de relele obiceiuri pe care le-am deprins în perioadele precedente. Opera scriitorului rus Lev Nicolaevici Tolstoi este apreciată și admirată de iubitorii de literatură din întreaga lume. Impactul pe care l-a avut în timpul său și influența durabilă a operei sale l-au plasat printre cei mai importanți autori ai vremii încă din perioada vieții sale. Tolstoi a fost un om plin de contradicții din multe puncte de vedere. Deși și-a construit un sistem propriu de credințe religioase, câștigând respectul gânditorilor seculari, nu a reușit niciodată să armonizeze conceptele de artă și frumusețe în viața cotidiană. Vladimir Nabokov, studiind opera lui Lev Tolstoi, remarca faptul că doar 2 teme l-au preocupat cu adevărat: viața și moartea. Subiecte pe care le-a explorat în fiecare lucrare cu o complexitate tot mai mare. Este suficient să citim Moartea lui Ivan Ilici sau Ana Karenina pentru a înțelege că acestea reprezintă teme fundamentale ale operei sale. Drumul vieții și al creației lui Tolstoi a fost lung și plin de realizări. El a lăsat un imens patrimoniu literar, care include un roman istoric și psihologic de mari proporții, Război și pace, un roman social despre moravuri, Ana Karenina, care, după cum a declarat Dostoevski, l-a influențat profund în conceperea fraților Karamazov, un alt roman social, Învierea, o trilogie autobiografică, Copilăria, Adolescența, Tinerețea, numeroase novele și povestiri, Cazacii, Dimineața unui moșier, Moartea lui Ivan Ilici, După bal, Hagi Murat,
Piese de teatru, Puterea întunericului, Roadele instrucțiunii, Cadavrul viu, basme și povestiri pentru copii, articole de publicistică, critici literare și lucrări științifice, studii despre artă, articole pe teme politico-sociale, tratate etico-religioase, un jurnal personal și o corespondență extrem de bogată. În opera sa, Lev Tolstoi a redat imaginea Rusiei de la începutul secolului al XIX-lea, războiul împotriva lui Napoleon, dar mai ales Rusia din perioada anilor 1861-1905. În aproape 6 decenii de activitate literară, Tolstoi a explorat cu profunzime realitatea rusă și a reflectat neîncetat asupra problemelor vieții poporului. Parcursul său a fost unul plin de răscruci, pornind din rândul nobilimii care îi aparținea și ajungând în mijlocul țăranilor pe care îi iubea din toată inima, devenind în cele din urmă un adevărat apărător al intereselor acestora. Începând cu 1880, Tolstoi a început să critique Biserica Ortodoxă prin intermediul a 4 lucrări: Critica teologiei dogmatice, Armonie și traducerea celor 4 evanghelii, În ce constă credința mea și Împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. Ideile sale despre rezistența non-violentă expusă în această operă a avut un profund impact asupra unor personalități de referință din secolul al XX-lea, printre care Mahatma Gandhi și Martin Luther King, sau, înainte de aceștia, poeți ca Rabindranath Tagore ori Maitreyi Devi. Din cauza cenzurii, niciuna dintre aceste lucrări nu a fost publicată în Rusia acelei perioade. Ideile lui Lev Tolstoi se bazau atât pe experiența sa personală, cât și pe o cercetare aprofundată a Bibliei. Scriitorul și-a procurat o copie a textului biblic în greacă, compilat din diverse manuscrise de Johann Jacob Griesbach, și l-a comparat cu versiunea oficială a Bibliei ortodoxe. Pornind de la această lectură critică, Tolstoi și-a creat propria Biblie personală, curățată de miracole și elemente supranaturale, similare cu ceea ce făcuse Thomas Jefferson. Critica sa asupra Bisericii Ortodoxe vizea faptul că aceasta se concentrează prea mult pe ritualuri și dogme absurde, în loc să pună în evidență învățătura morală esențială a lui Isus Hristos. În mod asemănător cu Newton și Jefferson, Tolstoi respingea dogma Sfintei Treimi, credința în Isus ca mântuitor al omenirii, învierea, nașterea din fecioară, viața după moarte și judecata de apoi. Nu pot să mă întorc la biserică, să mă împărtășesc înainte de moarte, la fel cum n-aș putea, înaintea morții, rosti vorbe nerușinate sau privi poze pornografice. Și de aceea, tot ce se spune despre căința mea și împărăția mea înainte de moarte e o minciună. Contrastul dintre viața sa de confort și bunăstare și mizeria în care trăia poporul îl răscolesc tot mai mult, făcându-l să ajungă la gândul obsesiv de a-și părăsi familia și de a se retrage într-un loc izolat, în sudul Rusiei sau în Bulgaria, pentru a trăi o existență simplă și liberă. Sufăr din ce în ce mai mult, aproape fizic, scria Tolstoi în jurnalul său, din cauza inegalității, a bogăției și a excesului de care ne bucurăm în mijlocul mizeriei și nu sunt capabil să atenuez această inegalitate. Aici se află tragismul vieții mele. La 70 de ani, Tolstoi e în culmea gloriei, o glorie universală cum numai Voltaire și Goethe o mai cunoscuseră. În 1901, Comitetul Nobel a decis să propună premiul unui scriitor ce părea să corespundă testamentului lui Alfred Nobel și i-a scris lui Lev Tolstoi. Una dintre condițiile acordării era recunoaștere pe plan european a valorii operei. 3 scriitori ruși fuseseră traduși în limba franceză: Tolstoi, Dostoevski și Pușkin. Traducerile fuseseră susținute financiar de la caseta țarului Alexandru al III-lea în ruble aur. Tolstoi refuză,
motivând că banul este ochiul dracului și că el trăiește în acord cu normele creștine ca un adept adevărat al bogomilismului. Pe măsură ce înainta în vârstă, Tolstoi devenea tot mai concentrat pe găsirea unei înțelepciuni supreme capabile să aducă mântuirea. O căuta atât în adâncurile proprii, cât și în viața simplă a țăranilor, în învățăturile celor înțelepți și în reflexiile asupra lumii. Studia cu atenție diverse tradiții filozofice, inclusiv cele chinezești, indiene, evreiești și creștine. Căuta adevărul în lucrările unor figuri precum Buddha, Lao Tzu, Isaia și Isus, iar printre gânditori îi aprecia pe Pascal, Kant și Gandhi. Pe de altă parte, se simțea străin față de autori considerați în vogă în acea perioadă, precum Schopenhauer sau Nietzsche. În familie, viața devine infernală. În noaptea spre 28 octombrie 1910, la vârsta de 82 de ani, o observă pe soția sa, Sofia Andreevna, răscolind prin hârtii, cel mai probabil în căutarea testamentului. Dezamăgirea și chinul moral îl determină pe Tolstoi să părăsească Iasnaia Poleana împreună cu fiica sa, Alexandra, și medicul Makovitski. Călătoria se dovedește prea grea pentru el și în urma unei răceli puternice moare pe 7 noiembrie 1910 în mica gară Astapova. A fost înmormântat la Iasnaia Poleana, așa cum își dorise, în locul în care, în copilărie, căutase bețișorul fermecat, care urma să aducă fericirea oamenilor. Lev Tolstoi, marele scriitor rus, este o lumină în literatura universală, un mare gânditor al umanității, o binecuvântare supremă care ne umple inimile de recunoștință. Prin geniul său incomensurabil, Tolstoi a reușit să pătrundă în esența sufletului uman, să exploreze adâncurile psihologiei și să înțeleagă cu o claritate rară contradicțiile și complexitățile vieții. Cărțile sale nu sunt doar capodopere literare, ci adevărate meditații asupra sensului existenței, a iubirii, a sacrificiului și a dreptății. Genialitatea sa, transformată în cuvinte, ne învață despre curajul de a trăi autentic și despre puterea de a schimba lumea printr-o conștiință trează și iubitoare. Prin fiecare cuvânt, Tolstoi reînvie spiritul uman, ne provoacă să reflectăm la propriile noastre vieți, să ne întrebăm ce înseamnă a trăi cu adevărat și cum putem să fim mai buni unii cu alții. El a înțeles că marea frumusețe a lumii nu stă în fațadele sale exterioare, ci în legăturile adânci și neîntrerupte dintre oameni, în iubirea sinceră și în căutarea adevărului. Fericirea de a-l avea pe Lev Tolstoi în patrimoniul nostru intelectual este un dar care nu se va pierde niciodată. Cuvintele sale continuă să răsune peste timp, aducând frumusețe lăuntrică și înțelepciune celor care aleg să asculte. Geniul visa să aducă fericirea oamenilor și a adus-o, fiind și astăzi printre noi.